Neața. De ce prostii, mă? Țărustok. Neața. Ia, ci de față cu mine, cu Turcu și Caius. Și cu Teddy. Și cu Teddy, ia l-ai. Câine lui Șerban, care a venit până în parc. Hai sus. Ce face ouă? Hai mă sus. Ce face ouă? Hai, fă dansul de ouă. Teddy, câinele avion. Imediat vom arăta de ce. Iată-l, iată-l. Dacă îi bagi bițul, nu mai sare, mă. Ce față de bine. Ce? Airbus. Airbus 4 picioare. Hai. No. Ațâță-l, mă. Eu! Zic că-i dai combustibil, dar zi ceva. Țără, bă. Filmează-l, mă, pulă. Ia-l-ai. Opa. O, că sar peste bord, mă. Mă zici că s-a blocat, mă. Ca ce cap a futut? Și că îi doresc disc cu pula ăștia sare. Da, mă, ce cap a dat aici? Hai, încă unul. Și ca și în jocuri, mă, și se oprește. Aia tătătul la face cu chestia ce s-a blocat. Unii. Ia acolo, ia, în capăt. No, mai poți? Nu mai poți? Poate-i posedat, mă. A nimeni nu zice nimica, mă. E cu limba aia scoasă, mă. Se cade combustibilul, mă. Eu, beți-aș pula. Hai. Nu mai filmezi? Hai, mă, te dăm că... Stai, Turcule. Ia-l-ai. Eu te-ai pus pe repeat, mă. Băi, mă. No, și acum au venit niște prieteni, Tudi, Mihai, Denis și atât. Am venit să ne filmăm cu Serus, Na, sala cu Denis, Serus, Mihai. Hai! Bă, ăla-i câine, lui Șerban, mă. Câine! Bă, tu le filmează tu, el ce idiot. Hai, mă, sări, mă. Hai sus, vădu țări de 2 ori, că de ce îi place. Aici, Teddy, Dumnezeu. eu, ui. Ce-a futut în cap ăsta. Eu. Nu vezi că nu ești Teddy, mă. Au. Dar mă tu de... Am făcut rost de încă 2 Teddy, practic. No, am udut acolo sus. Așa că-ți vine să sari. Așa că-ți vine să faci așa. Hai, Teddy. Hai, Teddy. Hai sus. Hai, faci câine! Cățu! O, bosă pe mine capul. Bă, câine! Bă, am o idee. Lua și punem acolo. Eu. Hai să văd și eu cum e. Hai, de Bule, așa-i tot îmi vie să fac. Ce te crezi, Andreea Escu? Ăla te rog frumos. Nu e dildău. Dildău. Ia-l-ai! Dildău. Mușcă-te cur! Nu mă mișcă, după aia sare. Hai, coță. Bă, Vlad, sari un pic. Sari. Da, ducem. Bă, împinge sau ceva. Mușca! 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 Bă, trece cu.
Uitați-vă ce bot are. Parcă e avion ăla. Ieți-l. Hai facem robă, că... Hai du-te! Mișcă! Ce mă, că de supărat are. Not my leg. Ce doi delay? Delay ești tu, bă! Hai, tu Denis. Denis. Denis, auzi eu. Ce? Oprim? Na, mă vorbești la telefon. Poate să rupe! Poate să rupe! Poate să rupe. E să rumpe. În centrul pământului. No, bă, turcule, gata filmarea. Zic că e puțin pula, pătăl, gata. No, vă salutăm aici Denis, Tudi, Turcu, Mihai, Caius, Câinele, Avion și eu. Ne vedem pe internet. Ciao.